Amalia, cum o percepi pe Liliana după ce ai găsit-o, ai conectat-o, ai cerut acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea? În -2 am găsit-o. Are un gardian foarte puternic, nu-mi spune numele lui. O ține într-o cameră întunecoasă, într-o cameră plină de jur împrejur. E ca un fel de ciment din ăsta umed, rânced, îmi vine să spun. La fel miroase. Pe peretele din față percep ca un fel de televizor, adică zici că tot peretele e un ecran de televizor. Și acolo percep că îi arată tot felul de imagini, dar imagini din astea, din războaie, din lupte, De trecutul ei sau ce vrea să-i arate? Sau din prezent? Ce îi arată pe imagine? Însumează tot, dacă mă întrebi asta. Trecut, prezent, inclusiv viitor. O percep din ce văd pe ecranul ăsta aici, că este ca un fel de călugăriță. N-aș spune chiar călugăriță, cât, cum se numesc astea de... Măicuțe? Arată cam ca o măicuță, dar nu e măicuță. Îngrijesc bolnavii pe fronturi și în lupte. Da, asistente din astea de... Exact, un fel de asistentă, doar că e îmbrăcată cam ca o măicuță. Dar percep foarte multe imagini în care inclusiv femei sunt trecute introduse în luptele respective, în războaiele respective, iar unele dintre ele le percep în stadii avansate de sarcină, astfel încât în momentul când sunt luptele aprige, văd de-astea șanțuri, de-astea săpate prin pământ, în care unele avortează, unele nasc, dar n-au voie să adică percep că în momentul în care ar vrea să plece femeia însărcinată, să nască undeva mai aparte, e împușcată, nu e lăsată, astfel încât pe ea o văd întotdeauna că e ca și când se bagă pe sub mort să ajungă la femeile astea și le ia copiii să aibă grijă de ei. Da. Citește emoțiile pe care le-a acumulat în acea perioadă și toate Frică, care a venit. foarte multă frică, foarte multă nevoie de a ajuta, foarte multă nesiguranță, foarte multă furie, mânie, tristețe, regret, vinovăție că nu poate să ajute mai mult, dar milă, extraordinar de multă milă. Mila eu percep în cap. În cap și pe tot spatele. Adică e, cum să spun, e ca o foaie de tablă. Groasă, dar cam ca o tablă, așa, e de jur împrejurul capului ei și pe spatele ei. Pentru că ele tot rulează ca să nu se îndepărteze de aceste emoții, acest gardian. Ăsta e scopul pentru care stă lângă ea? A invocat, în momentul în care se ducea la femeile respective, invoca, cerea ajutor. Spunea că face orice să o ajute cineva să salveze măcar copiii. Păi și-a ajutat-o? A ajutat-o. Tocmai de aceea a și luat-o. E schimb pe schimb, spune. Și acum a venit vremea să plătească, pentru că a ajutat-o atunci, da? Ea nu a, cum să spun, gardianul spune că nu au stabilit reguli clare și precise, astfel încât în schimbul serviciului respectiv el consideră că trebuie să fie a lui. Ea comunică cu spiritul? De la nivelul ăsta reușește? Nu. Nu e acolo. Bun. A cât la sută are energia sufletului? Poți să-i vezi? 21. Da.
De câte vieți se află ea în situația asta? 837 În aceeași situație? în ultimul ciclu, da. Wow. Și a pierdut de tot memoriile. Total are peste 1600 de vieți. Total 1600. Bun. Da. Cu gardianul ăsta să vedem ce facem. Liliana, ești de acord să depășești aceste amintiri neplăcute și să vii acum și aici, în realitate? Da. Poți să-i arăți, Amalia, aspectul Lilianei din aici și acum? Să-i transmiți mental imaginea? Pot să-l accept. Gardianul nu se opune. Cu toate că zice că îi aparține, nu se opune. Pentru că vede că își pierde energia și deja nu mai devine un interes. Doar Sigur că trebuie și eliberat din funcție, spune. Da. Bun. Avem nevoie de acceptul ei, de aprobarea ei, ca să depășească acest moment al amintirilor neplăcute, al frecvențelor joase și ea poate să facă singurică un salt emoțional. Și acum, cu ajutorul minții, Liliana, acum îți propui să ștergi toate aceste amintiri, cât număr eu până la 3, și să te ridici. Nu. Yes. Nu, stai. În primul rând, spiritul meu zice că trebuie să o ridicăm de acolo. Chiar dacă gardianul o va însoți, trebuie să o ridicăm de acolo, că îmi face mie rău dacă mai stăm acolo. Păi da, asta făceam, să o ridicăm de acolo. Da, dar spiritul meu spune exact așa, nu ștergem amintirile, pentru că va fi obligată să le retrăiască. Bine, atunci ștergem emoțiile, da. Corect. Da, am greșit eu. Știam asta, da. Ștergem emoțiile, că amintirile se rulează pe baza emoțiilor înrădăcinate. Și emoțiile, da, nu trebuie șterse, trebuie șterse amintirile nu trebuie șterse, ci emoții. Da. Corect. Bun. Cu acceptul minții Lilianei, ștergem toate aceste emoții și le transformăm, Liliana, ia spunem tu, în acceptare, în iubire, în vindecare, în relaxare, în ce regenerare, văd că le schimbăm. Da. În bucurie. Așa, foarte bine. Și în iertare. Bun, să te ierți pe tine, în primul rând. Și să te accepti pentru experiențele pe care le-ai făcut, că iată, într-o lume plină de paraziți astrali, cădem capcană pe diferite cereri pe care le facem către ei și nu către sufletul și spiritul nostru. Și dacă e pregătită să se ridice, să vă ajut să număr ca să vă ridicați sau ce facem? Pot să-mi numeri. Pot să o ridic și fără, dar ajung mai repede sus prin numărat. Ok. Cât număr până la 3, împreună vă veți ridica în sus, în aici și aici și acum. 1, 2, 3. Și ai ridicat-o de la acești nivel. Acum. Da. Bine. Acum să ne spună ea de unde a venit și cu ce scop a venit. După Marte a venit. A venit în momentul în care acolo a fost un război foarte puternic între draco-reptilieni și rasa ei. Îmi zice ceva de marțian, dar spune că ăsta e un cuvânt pentru Terra. În realitate spune că nu se numește așa. Adică ea a fost marțian? Da, a trăit pe Marte foarte mult timp. A fost și pe Pleiade, dar pe Marte a trăit extraordinar de mult timp. Dar de ce a trăit acolo? Ce a făcut acolo? Că acolo noi știm că nu mai e viață de mult. Bine, ea când a venit, probabil că încă era viață. Tocmai că nu mai e viață de mult. În momentul acela s-a folosit, cum ar fi cumulul a 4 bombe nucleare. Asta a distrus planeta, a făcut-o de nelocuit. Mai trăiesc unii în interiorul planetei, dar majoritatea s-au urcat în nave și au fugit.
S-au refugiat care prin cotro, dar pentru ei a fost un șoc ceea ce s-a întâmplat. Astfel că majoritatea au fost capturați și aduși forțat aici în Matrix. Bun, deci a fost viață cândva pe pământ. Cum arătau? Încă este viață Încă acolo, este. dar deja sunt modificați, spune, pentru că au trăit în subsolul planetei, în interiorul planetei. N-au mai avut aceleași condiții ca la suprafață. Cum arătau ei atunci? Când erau Destul de asemănători umanilor, îmi arată. Era vegetație, era un același mod de alimentare, de... Era tot ce se află pe planeta asta, era mai îmbelșugat acolo. Diferența dintre noi și ei e că ei comunicau foarte bine, telepatic și aveau energia liberă la îndemână pentru manifestare și pentru absolut tot. Aveau inclusiv electricitate, spune. Tehnologie aveau? Da, mult mai avansată decât o avem noi astăzi. Aer curat era? Era aer respirabil, aveau vegetație pe planetă. S-a schimbat mult, înseamnă. Da. S-a schimbat din cauza bombelor respective, asemănătoare bombelor respective, mult mai nocive, îmi spune, ca bombele nucleare din ziua de astăzi ale noastre. Și care a fost cauza pentru care... Război între draco-reptilieni și rasa lor. Au vrut să acapareze și au reușit să acapareze. Ceea ce se întâmplă și acum pe pământ, din câte... Ca o comparație, se aseamănă ceva? Se aseamănă, diferența îmi spune că, deși sunt reptilieni și draco-reptilieni în fizic, nu se arată momentan, doar că ei există. Acolo ei s-au arătat, ei au avut războiul în fizic și i-a luat pe neașteptate, pe nepusă masă. La fel a fost, au stat ascunși o perioadă, după care au trecut direct la atac. Practic i-a luat pe nepregătite. Dorința de a crea viață pe Marte vine de la cei care au plecat de acolo și care își doresc să o repopuleze? Vor să-și reconstruiască planeta, exact. Că în ultima vreme tot mai mulți își doresc asta. Da, bun. Hai să vedem cum a fost manipulată și de către cine. Amalia, chemăm toți, Liliana, îți propui în gând să chemăm toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, scrise, verbale, de orice tip, de orice fel, înțelegeri care ți-au adus aceste suferințe și n-ai putut să-ți continui misiunea cu care ai venit aici, iată, de a ajuta și de a face numai bine, așa cum este caracteristica sufletului întrupat pe pământ. Și cât număr până la 3, toate entitățile cu toate contractele vin acum în fața voastră. 1, 2, 3. Și sunt acum aici. Ai fi surprinsă. Dracos, Ra și primul om. E gardianul respectiv și a mai venit și Iahve, dar este subcontractor al gardianului. Nu este contractor în mod direct. N-a mai putut de gardian, da. N-a mai putut, dar ca să nu renunțe, e ceva de genul vrei să o bagi în biserică în ritualuri ce desparte din energie și astfel o las în pace, nu pun reptilienii pe ea. Cu toate că văd că sunt reptilieni care au atacat-o și care i-au dat târcoale și care au agresat-o destul de mult timp, dar nu e responsabil Iahve, au făcut asta de capul lor. Da, da. Bine, un foc purificator. Nu, spune-ne în ce constă contractele. În sacrificiu. Da. În pierdere. Da. În amorțeală. Apatie. Deznădejde. Depresie. În boală. Iar sacrificiu. În nefericire. În dorința de a lua-o de la capăt. În sfârșit și început.
iar sfârșit, iar început. Toate astea 4 sunt într-o linie. Sfârșit, început. Sfârșit, început. Vai, vai, de atâtea vieți. Se repetă aceleași suferințe. Și vinovăție. Bine, facem un foc purificator și ardem totul acolo. Acum, cât număr până la 3, absolut toate contractele, Liliana, dai comandă, pentru că, după cum știi, comanda ta e lege în univers și în corpul tău. Și cât număr până la 3, absolut toate contractele din scoarță în scoarță se vor arde în totalitate. 1, 2, 3. Pentru totdeauna. Dar foarte repede s-au ars. De ce? Erau aproape inactive, nu mai erau Nu folosite. mai aveau interes, că nu mai aveau ce sorbi de la ea. Nu, astea au fost făcute înainte să pună gardianul mâna pe ea. După ce a pus gardianul mâna pe ea, doar le-a strecurat puțină energie. A permis să se ducă puțină energie, cât să nu se ofilească contractele, dar cam atât. Înțeleg că s-a ars și contractul gardianului, da? N-are contract cu gardianul. Ah. Gardianul e invocat. Aha. Și acum trebuie să-l elibereze, da? Da. Bun. Să-i ia toate accepturile, toate permisiunile, să-i mulțumească și să le elibereze din funcție. Da. Liliana, dai comandă și mental că dorești acum și aici să le eliberezi din funcție pe acest gardian, întrucât ai înțeles păcăleala și refuzi să mai colaborezi cu el. Acum îl trimiți de unde a plecat pentru totdeauna. Refuzi să-l mai ții în câmpul tău. Cureți câmpurile, îți iei toată energia de la el și refuzi să-l mai hrănești. Să plece de unde a venit, pentru totdeauna. Și pui stop acum aici, să mai transmiți generațiilor tale viitoare aceste înțelegeri cu el, aceste prietenii pe care le-ai făcut cu el de atâta timp, iată, până în clipa de față. Ai pus stop, ai încheiat comunicarea cu el acum, pentru totdeauna. Da, a plecat. Și a spus că dacă vreodată are nevoie de el, trebuie doar să-l strige. Mare atenție, Liliana. Îți propui acum că refuzi pentru totdeauna să-l mai apelezi. Bine, așadar, i-am dat de capăt. Hai acum să vedem ce au lăsat aceste creaturi, ce au lăsat în corp, implanturi ceva, programe, toate emoțiile, să scoatem tot. Are în plexus solar Așa. un sigiliu care acționează asupra întregului ei corp. E un sigiliu care o ține bolnavă, care nu îi permite regenerarea și vindecarea. Are în cap un fel de tichie din aia care poartă bicicliștii. Dar e din oțel. Are mai multă... Are spectrul larg de întrebuințare, de folosință asupra ei. Una la mână îi conferă greutate. Totodată îi conferă nervozitate. Și în emisie și în recepție. Percep că îi provoacă și dureri de spate.
Bun, îl scoatem, îl dizolvăm, îl destructurăm acum pentru totdeauna și mergi pe firul lui, vezi dacă mai e conectat cu ceva. Da, are conexiune prin spate, pe coloană, până jos în călcâie. Așa, scoatem tot, absolut toate rădăcinile, cu toate conexiunile, cu toate fericele din tot corpul el, cu toate programele, cu toate informațiile nefaste pentru ea. Tot, absolut tot, aruncăm în focul purificator și destructurăm acum pentru totdeauna. Are dezechilibre la chakra gâtului, chakra inimii, chakra rădăcină. Mari dezechilibre. Păi da. Are activate chakra celui de-al treilea ochi pe simțul mirosului. Deci nu pe văz, pe miros. Văzul percep că e blocat, e o energie condensată, neagră. Atât văzul astral cât și văzul fizic. Și la ochi aceeași problemă eu percep la ambii ochi, pe partea superioară a ochilor. Păi dacă poartă ochelari, cred că de asta. Da, scoatem toată această energie condensată. Oricât de veche ar fi, de oriunde, de oricât. Destructurat în focul purificator. Aceeași energie eu percep la mâini, la ambele mâini, de la coate până în vârful degetelor. Asta se simțea așa grea. Grea se simțea în primul rând de la chestia care o avea în cap. Aia era foarte, foarte grea. Asta îi provoca mâncărimi pe mâini, iritații. Scoatem și de aici. Foarte mulți paraziți astrali, în formă de viermișori, îi percep în plămân și pe zona coccisului. Ăștia îi provoacă alergii. Ăștia îi provoacă o respirație îngreunată, percep. O respirație? Îngreunată. Are la stomac, la bilă și la intestine. Are ca un fel de gaz. E ca un... Ai văzut spray-ul ăla cu care umplem brichetele? Da. Ai văzut că iese așa albicios când ăsta e gazul care este în stomac, în bilă și în intestine. Îi împiedică atât alimentația, e ca și când, în special în legătură cu anumite alimente, parcă face reacție, se umflă, are stări de vomă, are la fel alergii. Adică percep, după ce mănâncă anumite alimente, gazul ăla cu alimentele acolo, e parcă îi văd reacția pe piele, o văd scărpinându-se, o văd câteodată lăcrimând, o văd câteodată că îi curge nasul. Nu prea e hidratată din ce percep. Sigur nu bea apă suficientă. Văd un implant în formă de ghindă, subficat. Același implant îl regăsesc sub inimă. Același implant îl regăsesc în renichiul stâng, sub
rinichiul stâng, nu în sub. Are legătură cu emoțiile. Are legătură cu emoțiile astea de milă, de vinovăție, de regret, de mustrări de conștiință. Îi le activează, îi le reactivează și iar îi le reactivează. Are o chestie, nu știu cum să explic. E ca și când în momentul când îi le reactivează, pe cele stocate în inimă, în ficat și în rinichiul stâng, deci emoțiile aici sunt localizate, ficat, inimă, rinichiul stâng, dar parcă îi dă tot în abdomen, în centru, durerea. Parcă acolo zici că primește, se simte ca lovită, parcă cineva îi dă cu piciorul în stomac, în zona abdomenului. De acolo resimte durerea. Da. Nu-i percep niciun avort. Și l-o fi rezolvat. Nu-i percep, nici măcar amprenta fetușului nu o văd. Ai lucrat pe el, Liliana? Pe avort sau ai conștientizat? Nu, ideea e că eu nu mi-am dat seama dacă a fost sau nu avort, pentru că am presupus că sunt însărcinată și am mai fost situații și când, după o zi, două, nu deci eram. n-a fost avort. Deci a fost o m-am prezentat la un medic, da, și n-am, din punctul meu de vedere, n-ar fi fost și tot timpul m-am simțit vinovată gândindu-mă că a fost și că... Iată că n-a fost, nu trebuia să te simți vinovată, era vorba de vinovăția dată de cu totul alte programe, da, ca să nu percepi adevărul. Și culmea că mi s-a întâmplat a doua oară același lucru, adică un alt medic peste ani mi-a zis că sunt însărcinată și tot așa, și eu când am peste o zi, iarăși mi-am dat seama că nu eram. Și îmi sugera să fac avort la momentul respectiv. Stați un pic, că eu nici n-am știut că sunt în rezervă. Și când am ajuns acasă, deci am trăit practic ciclic aceeași situație. Am înțeles. Bun. Da, influența... Nu a fost însărcinată, a fost hibridată. Deci o percepție, iată, au avut medicii. Deci n-ai avort. Am trăit vinovăția asta toată viața. Da. Las că scoatem vinovăția. Bine, mai departe, ce mai vezi? Corpul ei. Îi mai văd două cuie, unul în piciorul stâng, unul în piciorul în talpa stângă, unul în talpa dreaptă. E ca și când o ține pe loc în decizii care au legătură cu ea. E ca și când ea se pune tot timpul pe ultimul loc. Nu-i mai percep nimic altceva. Bine, hai să vezi și liniile de potențial, de suferință, de... Milă și sacrificiu. Să se deconecteze de la toate acestea. De egregoare, cunoștințe colective, astrale, inferioare. S-a mai deconectat de la egregoare, văd, și de la conștiințe colective. Am lucrat. Ai lucrat pe tema asta? Am lucrat, da, radiestezic, radiestezic. Da, se vede. Iată ce înseamnă o conștientizare, cât de cât reușim să ne deconectăm. Bine, hai să chemăm persoana din prezent, să curățăm și cordoanele și vrea să știe despre fiica ei, fiul ei, de 19 ani. În rest, toate punctele pe care le-a spus până acum s-au regăsit aici. Este din aceeași rasă ca de-a ei. O altă... El este unul dintre copiii salvați și crescuți de ea în războiul respectiv, în războaiele respective după pământ.
El este unul dintre copiii pe care gardianul a ajutat-o să-i salveze și să-i crească. Și este singurul copil căruia i s-a permis să stea lângă ea ca să o încarce energetic, îmi spune. Că a văzut că o pierde și nu mai are energie și i-a dat șansa să vină copilul ca să Exact, să crească un pic energia. I-a dat șansa să vină copil din aceeași rasă ca ea. Ca Da, să o să fie compatibil. mulțumească, exact, să o mulțumească, să o binedispună puțin și să o ridice vibrațional. Și într-adevăr copilul îmi spune că reușește foarte bine să facă chestia asta cu mama lui. Au o relație de completare perfectă, îmi spune, din toate punctele de vedere. Da, el o tot întreabă dacă au mai avut și alte vieți împreună. Da, foarte au mai multe. Avut și alte? Toate viețile de atunci, de 800. Wow. De atunci de când a ajutat-o de când a invocat gardianul, de atunci sunt Asta înseamnă că și el are gardianul în câmp? Nu. Acum că a plecat de la mama a fost invocat de mama lui gardianul, n-a avut treabă cu el. Doar în câmpul mamei a stat gardianul, înțeleg. Corect. Ok. Vorbea într-o altă limbă, sigur că da, și-a păstrat probabil memoria din alte... A vorbit mai multe limbi, printre care și sumeriană. Eu vorbesc vreo 5 limbi, deci cred că e și de familie. Ce spui? Vorbește mai multe limbi, băiatul, și a vorbit mai multe limbi. El vorbește 5 limbi? A învățat 5 limbi? Nu, eu vorbesc vreo 5 limbi, dar el vorbea altă limbă, inclusiv de asta de pe Marte. Aha. Da. El zice că îmi arată la țară cum va crește el plantele pe planeta Marte, iar acum spune că i-ar plăcea să trăiască pe o altă planetă. Deci a regretat mult că a plecat de pe Marte. Toți au regretat că au Toți plecat au regretat, de acolo. dragii de ei. Și în ce condiții au plecat, cu emoții puternice create. Are un somn agitat, este tot timpul obosit, are o furie care vine din senin și pleacă tot așa. Iată de unde Liliana, ca să înțelegi. Frustrările de atunci. Câtă compatibilitate este între... pardon, stai că am apucat de puncte acum. Hai să termin... Ba da, am zis bine. Hai să-l chemăm și pe soțul ei. Este acolo. Vrea să știe compatibilitatea și mama cu ei. este acolo. Așa. Compatibilitatea este de 97%, văd, între ea și soțul ei. Wow, super. A fost și el pe Marte sau s-au mai întâlnit în Marte? Nu percep și nu mi-arată, dar s-au mai întâlnit și în alte vieți. E ca și când îi leagă o promisiune de iubire. El spune că ei nu și-au făcut jurământul ăla până când moartea ne va despărți. La ei a fost invers, inclusiv după moarte, îmi spune. Așa, automat și-au prelungit și și-au prelungit și și-au prelungit. Au câteva vieți împreună, doar că avantajul care este la ei este că ei experimentează. Deci atât se completează cât și ei încă experimentează. De asta mai au neînțelegeri, zice că... De asta au contre, dar este benefic pentru ei. Da, Liliana. Da. Contra, zic, nu e nimic nu e nimic grav. Afară, doar la noi facem lucrurile mai dificile. Da. Tu simți că sunteți suflete pereche, zici, dar câteodată mai vă contrați. Ne contrăm, așa, facem lucrurile mai dificile. Da, vreți să experimentați și alte stări și alte senzații. Are logică multă. Bun, deci te-ai regăsit până acum, da? Înțeleg. Am regăsit 100%, da. Și cu mama? Și cu mama, da, ia zi, Amalie. Cu mama cum e? A fost și ea pe Marte sau pe nu percep. altă viață? Nu percep, o percep din altă viață, e ca și când o percep blajină. Blajină, dar totodată tristă. De fapt, tristă, melancolică mai degrabă. E foarte gânditoare la momentele din trecut. Momentele de bucurie, momentele de... îmi arată cum era veselie când se punea masa.
parcă și-ar dori să retrăiască momentele alea. Din altă viață, da? Nu, în viața asta, nu din altă viață. În viața asta mi-arată. Ce percep la ea e că pe cât de blajină e, parcă dintr-o dată, când am vrut să mă apropii și mai mult de ea, parcă dintr-o dată mi-a tăiat-o brusc. Tu n-ai ce să cauți lângă mine. Da, e destul de fermă. E destul și de fermă. m-am îndepărtat, știi? Adică mi-a dat voie să o citesc de la distanță, dar când m-am apropiat, imediat mi-a tăiat-o, știi? E Și bine am că e plecat. prudent. E bine că e prudentă și că are grijă de ea, să nu intre nimeni în câmpuri, dar bine ar fi să fi făcut așa și cu Oricum nu intram în câmpuri, dar și cu alte entități, da. Cu atingere îi mai citeam, dar nu. Bun. Și ultimul punct, vreau să știe dacă misiunea sufletului ei este să fie în slujba oamenilor, așa cum afirma începând de la grădință, spre disperarea de atunci a părinților, că dorește să fie în slujba oamenilor. Să facă asistent, îmi spune. Da. Doar că nu a ales calea asta. Dar asistent a atras-o. Și da, misiunea sufletului ei este să fie în slujba oamenilor. În slujba, da, putem să spunem și în slujba. În ajutorul oamenilor. Să-i ajute, să-i trateze, e omul de acțiune pentru oameni, îmi spune. Foarte bine. Iată, ai elucidat toate stările tale, toate situațiile. Să vedem toți cei care mai vin din viața actuală, încă de la naștere, de la școală, de la grădiniță. Sunt mai mulți aici, dar nu percep karmic cu niciunul. Tata, dintre cei duși, tata și... Nu, stai că n-am ajuns. N-are legătură. N-am ajuns acolo noi. Suntem la cei vii. Curăți cordoanele, îți ceri, faci procesul de iertare, acceptare, Liliana, destructurezi la adresa lor tot ce ai făcut eronat în nebeneficiul lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta, da? Orice tip de energie de frecvență joasă, acum o destructurezi și o transformi în armonie, în pace, în prietenie, în energie pură, în ce vrei tu și sufletul tău, și apoi tai cordoanele cu toate aceste persoane pe care le-ai întâlnit în această viață cu cei vii. 1, 2, 3. Le transmiți și informația să-și caute sufletul și spiritul să comunice, să colaboreze cu ei. Pe viitor și mergem la transgenerațional. La fel faci. Uite, îi chemăm pe tata, pe cei doi frați, ai zis, care au murit? Da. Și toți cei care, bunici, străbunici. Și bunica, da. Da, din toate viețile, din toate timpurile pe care i-ai întâlnit și care nu mai sunt în viață acum. La fel, acum îți propui să destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta, să te ierte, să te accepte, îi ierți și îi accepti, îi eliberezi acum pentru totdeauna. Și spune-ne, Amalia, dacă vezi ceva deosebit, la tatăl, ce ai vrut să zici de tatăl, Liliana? Da, la tată, dacă vede ceva deosebit, și la bunica maternă care m-a crescut. Au fost relații. Și? Da. La fratele mai mic, am avut 2 frați, unul mai mare și unul mai mic. Și fratele mai mic, dacă au avut relații karmice, dacă? A fost karmic, dar a încheiat. Și a încheiat. La bunica percep același comportament ca al mamei. Blajină, dar parcă are limită. Dar ferm. Tatăl nu reușesc să-l descifrez foarte bine. E ca și când e sceptic. Se uită, privește, dar nu, adică e ceva de genul să uite așa mai pe sub ochi ce-mi scapă. Adică îl aud că se întreabă ce-mi scapă, ce se întâmplă aici. Liliana transmite să-și cheme sufletul, spiritul, să-și cheme spiritul și să se uite adânc în sufletul lui, să-și găsească, să-și caute puterea, voința, iubirea, încrederea în el, ca să se simtă mai bine, să poată să... Nu reușește, înseamnă că e departe de a înțelege. Este sceptic.
Nu e nimic, informația, dacă există în jurul lui, ar putea la un moment dat, probabil, să o acceseze. Frații, îi percep semiglumeți. Îmi dă senzația că sunt foarte serioși, că mă privesc foarte serioși, dar parcă de-abia așteaptă să bufnească în râs. Așa îi percep. Așa au fost și în viață, Liliana? Fratele mai mare era cam glumeț așa, adică făcea niște glume. Așa? Fratele mai mic, da, făcea tot felul de nebunii când eram copii. Da, cam așa ceva. Au rămas ghiduși. Da. Și acum? Bine, dar nu vorbesc. Nu vorbesc. Transmite-le și lor informația, să-și caute sufletul și valorile sufletului și să-și cheme spiritul. Liliana, și atât, nu faci tu nimic pentru ei, să-și caute spiritul ca să fie mai în siguranță, mai fericiți, mai în armonie. Și acum tai cordoanele și cu ei, i-ai iertat, i-ai acceptat și i-ai eliberat. Acum, pentru totdeauna. 3. Și ai tăiat cordoanele cu ei. Prin intenție, prin voința ta, totul se face. Și mergem mai departe să vedem ce mai avem. Hai să facem să schimb spiritul, Liliana, pentru că iată a fost tare departe de tine, pentru că tu erai unde erai. Și el era, iată, nopt, departe de tine. Acum ți-ai ridicat frecvența, ți-ai recuperat energia, cheamă-l, te rog, și spune să te atingă ca să-l percepi și propune ca de acum încolo să fiți împreună permanent, să te susțină, să te inspire. Ai înțeles că că te iubește, e singurul care te iubește, îi spui și tu că îl iubești, că îl respecti și că dorești să rămâneți în conexiune permanentă de acum încolo, orice s-ar întâmpla, să-ți amintești de existența acestei memorii, acestei energii, parte din tine, aspect al tău, cum vrei să-i spui. Și spune să te atingă. Ne spui dacă percepi sau nu? Da, percep în coapsa dreaptă și în gamba stângă, cum ar veni. Da. Ok, foarte bine. Acum conexiunea cu energia pură a Pământului. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, în adâncul Pământului, și întâlnește sfera de energie pură a Pământului, care te-a susținut și te susține cu magnetismul și energia lui. Te conectezi acum cu această energie, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru tot ce ți-a oferit de-a lungul experiențelor tale și n-ai fost conștientă de asta. Acum îi mulțumești acestei energii pure a Pământului, puternică și creatoare. Și ești un canal de energie acum până în creștetul capului, Liliana, și umpli toate golurile rămase în urma curățării și îți echilibrezi toată energia ta, îți amplifici energia pe care o ai și din creștetul capului un alt fascicul de energie pură se revarsă asupra ta și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale, care caută matricea ta originală, cu toate valorile tale, cu voința ta, cu iubirea ta, cu încrederea în tine, cu puterea ta, cu libertatea ta, cu toate talentele și capacitățile tale. Te întorci acum în interiorul tău și te unești cu energia sufletului tău pe care tocmai ți-ai recuperat-o prin curățarea respectivă și îți activezi toată memoria și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Echilibrezi emisfera dreaptă cu emisfera stângă. Scoți toate programele nebenefice. Amalia, te rog să urmărești programul de sacrificiu, de vinovăție, de frică, Tot. de boală, de durere, de suferință, pe toate planurile. Tot acum.
de răzbunare, de ură, Cap, de furie, spate, grijă excesivă față de oameni, cap, stomac, rinichi. îndoială, Cap, stomac, rinichi. atașament, Plămâni, nemulțumire, plămâni. neputință, Inimă, neajunsuri, plămân. mânie, Iar din plămân. regrete, Iar din plămân și splină și pancreas. frica de a face ce-i place, Rinichi și intestine și picioare. depresie, regrete, Depresia din cap și din inimă. disperare, obsesie, Tot. greșeli, Gât, cap, plămâni. amăgire, Spate. judecată, neacceptare Tot. și rezistență la schimbare. Tot. Foarte bine. Este pregătită. Iată, Liliana, felicitări să scoți toate aceste emoții în care ai trăit acolo la -2. Și Mulțumesc. toată ființa ta s-a eliberat și s-a luminat. Acum, integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte. Inimă. Foarte bine. Să mergem să extindem energia, să scoatem orice amprentă din câmpurile ei de nefericire, de amintirile trecute, da? Toate amprentele echilibrăm. Dăm comandă și ceacrelor și în câmpurilor să se regleze după formă, mărime, culoare și mergem către casa ei să curățăm casa. Nu ne-ai spus dacă ai mașină de curățat sau dacă ai birou, dacă ai alte spații de curățat, Liliana. În 3 Asta- locuri văd că îi curăță. Mm. Dar nu îi le curăță integral. E ca și când îi curăță jumate, ca și când ar mai fi cu cineva acolo. Păi stau în 3 case, cam așa ceva în momentul de față. Bun. Una cu copilul, una cu soțul. Ne, vezi? Da. de Vezi asta- portaluri dacă are. Mhm. Nu-i percep portal. Bun. Niciuna. Foarte bine. Să-și curețe toate obiectele, toate spațiile, noua energie, frecvență înaltă, maximă, mulțumește spiritului casei și să vedem robinetul abundenței. Acum ne întoarcem E înapoi. deschis, nu-l percep închis deloc. Foarte bine. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 99, Conștientizare? 89. 89 de zile? Conștientizare. Conștientizare, 89. Scuze, credeam că te-am întrebat și de metabolizare. Mi-a luat Nu, mintea metabolizarea are înaintea gurii. 8 zile are. 8 zile, mă mira. Așa. Și acum să ne spui, dacă ne dai și acceptul public, că noi am acceptul de publicare. Da? Și dacă mai ai, Liliana, puncte nelămuriri, întrebări, că eu m-am uitat pe puncte și văd că s-au lămurit toate. Ceva ce poate ți-ai adus aminte sau ai uitat sau n-ai înțeles. Nu mai am, doar dacă vede Amalia ceva ce poate n-am punctat eu sau dacă are vreo observație. Dacă mai e ceva acolo. Și dacă ai ceva proiecte de viitor, de job, de vreo dorință. Eu am proiecte de viitor, deci aș vrea să renunț la actualul job și să mă ocup de oameni, ce spuneam, adică să ajut oamenii, nu neapărat să-i ajut. Să găsești o modalitate prin care să... Că nu ajută nimeni pe nimeni, nu salvează nimeni pe nimeni. Dar Actualul job este benefic, 79% mi-arată în energia asta, iar cea în ajutorul oamenilor 100%. Iată, cu timpul și-a creat pe linia de potențial, probabil. Și-a creat și am mai perceput pe linia ei de potențial că și-a așezat foarte multe plante. Nu, e ca și când și-a ornat și-a decorat linia de potențial, dar nu mi-a dat explicații ce înseamnă. Încă nu e clarificat, probabil. Mai are de lucru acolo. Foarte bine. Liliana, felicitări. Erai
pregătită de de exemplu, schimbare. spiritul ei spune că, deși poate nu știe ce a ținut-o în viață, a fost entuziasmul ei interior și speranța. Chiar dacă el nu este de acord cu speranța, pentru ei, speranța i-a oferit un punct de sprijin pentru vibe viitor. bun. Și Exact. un vibe, da. E foarte adevărat, niciodată nu m-am lăsat bătută. Tot timpul am așa un spirit, adică chiar și când am fost deznădăjduită, am știut că mai există o luminiță de la capătul tunelului. Deci, întotdeauna. Iată ce mult te-a ajutat asta, gândirea asta. Te-ai recunoscut, înțeleg, ai perceput ceva? Schimbare? Cum te simți față de începutul În sesiunii? momentul în care ați spus frazele cu spiritul, am simțit o căldură în tot corpul când l-am chemat la mine. Foarte, foarte plăcută, cred că mi-a crescut temperatura cu vreo 2-3 grade. Simțeam efectiv prin tot corpul, dar plăcut, așa, o liniște, o armonie, o bucurie, nu știu cum să zic, greu de descris, așa ca o iubire din aia, nu știu cum să zic, care e necondiționată. Discretă și plăcută, necondiționată. Da, discretă și plăcută, care, așa, o bucurie totală. Foarte bine, Liliana. Bine. Amalia, dacă nu mai ai nimic de zis, închidem aici. Nu. Vă deconectați de tot și de toate, închidem toate portalurile, tăiem toate legăturile, ștergem. Curățăm câmpurile.